Salutare lume, bine v-am găsit la un meci de Hearthstone. Haideți să începem. Iar înainte să începem episodul, vreau să vă rog foarte rapid să apăsați butonul de like dacă vă place această serie. Bun. Rogul e Warrior. Jucăm cu Warrior azi. Bărfăcai. Ok, Warrior. Trebuie să câștigăm niște bani și dacă avem timp la finalul episodului, o să deschidem un pachet. Dar unul. Adică dacă câștigăm, primim misiunea și avem bănuți de card. Da, tot timpul când o să am bănuți de un card, o să-l deschid. La mea. Warlock. Ai bună asta. Și asta e bună. Damage and... E bun. Totul bun. Ce face asta? Draw a card and take the damage. Job done. N-aș face. N-are niciun minion pus. Nici n-aș face. Mai. Pot să-mi bag asta. Fucking. Pot să-mi fac la început multă armură. Ar fi prea OP. OP. Overpowered. Opa. Vrea să bage și pe el. Băgatul. Am două tanturi de astea ce-mi place. Na. De ce? Dracu, stai. Uite, ăla e targetul meu. Mă, ta. Acum adică destroy... damaged, ok. Credeam că e ca la Rogue, care e undamaged. Ia-ți 2 damage, mă bai. Acum îți dă heal. Bravo, ce bun ești. Ți-ai consumat heal. Da, am armură, muie. Tatingo. N-am băgat tauntul. Care pot să-i dau niște damage. Fuck. 5 damage. That damage. So how you can start it. Și acum mai îmi dă una. Ia, foc. Păi. Ania, tvenia, babi se bagă. Să-i dă 2 atac și de charge. Mamă. Dacă îmi fac mult atac din ăsta, pot să-i omor pe toți. Ia-ți 2 damage. No, bravo! No, bravo! No, bravo! Avea 11 atac în puii mei. Îmi facă proastă. Mamă, mâncați așa. No, ba da. Foc, ce am dat-o pe sub ușă. Plus că eu am armor și pot să-mi bag în, ca și cum ar fi viață. Și ca să-mi bag charge-ul pe el. Da, bun. Mamă, cât hărți are mâncați din cauza pasivă asta. Dă-ți 2 viață, cui pasă. Dă tine. Și dă mie. Scară de random. Așa. Am 2 de ăștia. Opa. Am un plan. Da, puteam să bag tauntul ca să iau ăsta. Dar așa acum el își face toate prostele. Bă, nu înțeleg de ce tot timpul ții 2 damage. Ți-n drept, are cărți ca dracu de multe.
Da, fuck? Că avea numai un mana. Foc, foc. Hopa! With fearless attack. Nilai. Ăsta e nenea meu. Ăsta e charge? Da. Ce să-i charge? Ai, ce l-am făcut pe băiat. Aoleo. Dacă nu mi omoară ăsta, pierde. Deja și a 13 viață. Mă piși pe bargul omul tău. Tot îl omor. De. Uite și tu cât atac am. Taunt, perfectus. Asta îmi trebuie. Nu. Nu, ti. Perfect. Punk! Gata. GG. GG meciul ăsta. N-are ce să-mi facă. Uite, știu câtă viață am. Și bag și armură. Am ăla de 8 atac. Ah, uite că mi l-a luat pe ăla de 8 viață. De 8 atac, mă rog. Taunt. Perfect. Poc. Poc. Acum mai dau. Bam! Și moare. Dacă își bag și el un taunt, asta ar fi singura lui scăpare, dar nu știu dacă are până la 5 cărți. Tu alt friendly. Ne, tot mort ești. Tot mort ești. Gata, GG. Oh my god, ce l-am caftit pe băiatul. Am dat-o. Bine. Oh, și-am dat un loc la Warlock, perfect. Bun, acum că n-am primit bani. Ok, deci cam asta a fost acest episod. Nu uitați, dați un like și un subscribe la canal. Și eu am fost Tidi și ne vedem în următorul episod. Bye!